În ziua de azi, școala nu mai poate răzbi de una singură. Este nerealist să credem că, în ritmul amețitor al schimbărilor ce apar în societate, școala poate să pregătească singură tânăra generație pentru o lume despre care nu știm cum va arăta. Știm doar că acum se publică zilnic peste 6.000 de noi articole științifice, toate cu potențialul de a ne schimba viața. Pentru o cât mai bună pregătire, pentru un trai armonios și cu sens, Fundația Noi Orizonturi susține și promovează o școală cât mai organic conectată la comunitatea pe care o deservește. Am început în 2016, cu 30 de școli pe care le-am pregătit să formeze prima rețea de școli comunitare din România și vrem să continuăm, împuternicindu-le pe acestea să atragă și alte școli în rețea. Împreună cu părinții, cu instituțiile publice, cu organizațiile civice, școala poate să identifice soluțiile cele mai viabile pentru fiecare situație provocatoare, pentru o învățare cât mai bună a fiecărui copil, astfel încât fiecare să-și realizeze potențialul. Dacă vrei să ai acea relație care facilitează învățarea, trebuie să ai relația cu părinții, cu elevii și cu alți membri importanți ai societății care pot interveni în acest proces de învățare. Relația cu comunitatea este, de fapt, izvorul de a crea și de a povesti altfel despre învățare, în conformitate cu nevoile specifice ale fiecărui elev pe care îl avem în școala noastră. Școala comunitară are parteneriate autentice, apreciate de toate părțile implicate. Cred că un plan pe termen lung, care e gândit împreună cu parteneri care sunt acolo pentru că doresc să te sprijine, este mai valoros și are șanse mai multe de reușită decât un altul în care lucrurile sunt gândite eventual numai în cancelarie. Ce învață elevii ca urmare a conectării școlii la comunitate? Câștigul cel mai evident e în zona atitudinilor și valorilor, acolo unde școala tradițională eșuează cel mai frecvent. Atitudinea lor față de școală, față de învățătură, odată cu implicarea părinților și existența părinților în școală, s-a schimbat în bine. S-au redus actele de agresiune între elevi. Înțeleg că sunt înțeleși, ascultați, că au în noi un partener și nu oamenii care le vânează greșelile. Îi încurajăm, le aducem noi oportunități, îi învățăm să asculte, îi învățăm să-și pună întrebări, îi învățăm să găsească soluții și acest lucru este evident în comportamentul lor și în felul în care ei văd lumea. Pentru elevii care lucrează la radio, acest proiect i-a ajutat să se cunoască, să se adune. Au constatat că au o preocupare comună, au învățat să ia inițiative, au învățat să se exprime, să aibă curaj, de la niște tineri care abia stăteau de vorbă unul cu altul, de obicei butonau telefoanele și stăteau pe Facebook, au ajuns să fie tinerii care se duc să ia interviuri primarului, domnului director al Casei de Cultură. Practicile specifice școlii comunitare vizează învățarea relevantă, creșterea relevanței învățării și succesul în învățare pentru toți. Prin ancorarea învățării în realitatea comunității, elevii percep mai clar utilitatea, aplicabilitatea practică a noțiunilor, a teoriilor pe care le învață la școală și cum pot fi acestea puse în serviciul comunității. De asemenea, în procesul acesta al învățării, elevii intră în legătură, interacționează cu membrii comunității și astfel își dau seama mai bine de interesele lor, de năzuințele lor și, în ultimă instanță, școala comunitară este o școală care îi ajută pe elevi să exploreze, să își dea seama ce anume îi face fericiți în viață. Școala comunitară conferă sens și dă relevanță locală învățării, deschizând noi orizonturi.